Bună ziua, dragii mei! 2021 va fi un moment al progresului și dezvoltării, dar mai presus de toate lucrează pentru ca visele tale să devină realitate. Ar trebui să te concentrezi asupra a ceea ce îți dorești cel mai mult și să-ți stabilești bine prioritățile de viață. Problemele mai puțin importante pot fi lăsate în siguranță deoparte și să nu-ți faci griji cu privire la ele. Vei fi binecuvântat cu o mare putere și curaj, datorită căreia vei putea depăși majoritatea obstacolelor din calea ta. Dacă îți dezvolți persistent abilitățile, aproape nimic nu îți va fi imposibil. Este de la sine înțeles că în anul 2021 trebuie să fii pregătit pentru perioadele întregi de muncă grea și realizări ușoare. Uneori va trebui să te confrunți cu provocări cu adevărat complicate, dar recompensele care te așteaptă se vor dovedi extrem de satisfăcătoare dacă nu îți vei neglija munca. Vei experimenta unele schimbări majore în 2021, dar nu ar trebui să fii negativ în privința lor. Trebuie să încerci să te adaptezi situației și să înveți să apreciezi frumusețea lucrurilor, care nu sunt întotdeauna atractive la prima vedere. Orice s-ar întâmpla, trebuie să păstrezi o minte deschisă și să nu te limitezi la credințele dogmatice care nu au voie să fie schimbate în lume. Tot ce se întâmplă anul acesta depinde în mare măsură de reacția ta. Deci, dacă ești conștient de poziția ta și nu te sperii de munca grea, vei considera cu siguranță 2021 ca fiind o perioadă foarte reușită în viața ta. Dacă vrei să câștigi în 2021, trebuie să uiți de câștig. Cel mai important lucru nu este scopul, ci calea care duce la el. Când vei face ceva, trebuie să te concentrezi asupra a ceea ce faci. Dacă cineva te va aprecia sau te va ignora, aceasta ar trebui să fie o chestiune secundară. Poate că nu pari foarte romantic, dar vei avea o politică de a combina romantismul și finanțele în 2021. Cum ar trebui să arate asta? Ei bine, nu vei fi de acord cu întâlnirile în locurile ieftine și care nu sunt foarte atractive. În consecință, întâlnirile tale vor necesita cheltuieli financiare specifice. Mai mult, dragostea este pentru tine ca o investiție pe termen lung. Deci, dacă cineva dorește să te întâlnească pentru divertisment, va avea puține șanse să aibă o aventură cu tine. În 2021 vei fi interesat de o relație permanentă și de nimic altceva. Vei încerca să controlezi fiecare aspect al vieții tale. Prin urmare, cu siguranță vei încerca să-ți convingi partenerul să introducă schimbări adecvate în viața voastră. Ideea este de a crea o relație și mai stabilă. Încearcă să nu te uiți atât de mult la bani, pentru că nu este cel mai important lucru în dragoste. Dacă apare ocazia, pleacă în weekend cu cineva drag. În 2021 vei avea șanse foarte mari de a crea o relație permanentă. Oportunitatea perfectă va apărea în timpul unei călătorii de afaceri, cel mai probabil antrenament, combinat cu cazare și o petrecere de noapte. Dacă vrei să te culci de vreme în acea zi și să eviți petrecerea, nu o face. Abia după miezul nopții te vei relaxa suficient pentru a te deschide cuiva care este cu adevărat fascinant. Acordă o atenție deosebită persoanelor din imediata apropiere. Vei găsi pe cineva foarte atrăgător. Poate că acest lucru se va dovedi a fi începutul unei relații pe termen lung, care se va transforma într-o dragoste pe viață. Finanțele tale se vor îmbunătăți semnificativ.
Aceasta este probabil cea mai bună veste pentru acest an. Vei putea conta pe stabilitate și un sentiment de securitate care nu va fi deranjat în cea mai mare parte a anului. Problemele financiare vor fi cele mai bune dintre toate sferele vieții. Cu toate acestea, prognoza astrologică indică faptul că în 2021 nu ar trebui să te aștepți la o creștere bruscă a veniturilor. Nu este nevoie să te bazezi pe câștigarea la loterie sau pe o rentabilitate unică a unei investiții. Este adevărat că profiturile vor continua să crească, dar într-un mod constant și calm. Problemele financiare în 2021 ar trebui să fie efectuate pe baza unei planificări atente. Investește numai în active care îți oferă o sursă sigură de venit și economisește cât de mulți bani poți. Ar fi bine organizat, în acest caz, este un obicei extrem de profitabil. Planifică-ți cheltuielile în avans, deoarece dacă știi care sunt fluxurile tale de numerar, te poți adapta continuu la situația în schimbare. Ai grijă însă la contractarea împrumuturilor în acest an, la împrumutarea de bani prietenilor sau membrilor familiei, deoarece ar putea fi foarte periculoasă pentru stabilirea ta financiară. De asemenea, ai grijă că și cumpărarea unei mașini noi te va costa mai mulți bani decât te vei aștepta. Prognoza astrologică sugerează că în 2021 va trebui să demonstrezi un profesionalism excepțional pentru a avea succes. Nu este vorba despre multă muncă sau un nivel ridicat de angajament. În acest an ar trebui să te concentrezi în primul rând pe calitatea muncii tale. Trebuie să demonstrezi că ești cel mai bun în ceea ce faci. Dacă îți conduci propria afacere, vei fi foarte ocupat tot anul. Interesant este că acest lucru nu este legat de stres sau orice altă formă de suferință. În 2021 te vei dedica în întregime dezvoltării companiei tale și vei fi foarte distractiv și cu sentimentul de a fi într-o misiune spirituală. Vei fi plin de viață, vesel și entuziasm pentru că vei face primii pași independenți. În 2021 vei fi în pragul unei noi aventuri, neașteptate, dar foarte palpitante. Calea te va conduce prin provocări care necesită voință și curaj. Nu va fi o perioadă ușoară, dar va deveni cu siguranță punctul de plecare pentru o nouă calitate a vieții. Unul dintre cele mai mari puncte forte ale tale în 2021 va fi gândirea creativă. În acest domeniu te vei dezvolta surprinzător de bine, de parcă ai fi citit un manual magic de ingeniozitate. Datorită abordării în schimbare a îndatoririlor îndeplinite, vei obține rezultate extrem de satisfăcătoare. Vei câștiga mai mult dacă vei merge mai departe schimbându-ți rutina zilnică și obiceiurile. De asemenea, dacă ai o pasiune personală, vezi dacă poți câștiga bani suplimentari din aceasta. Ai grijă însă când începi noi proiecte, deoarece vor fi extrem de sensibile la greșeli. De asemenea, ai grijă la cursurile de schimb fluctuante, care ar putea afecta negativ unele tranzacții ale tale. Ia în serios fiecare obstacol pe care îl vei întâlni și ai grijă la deciziile impulsive că pot rupe relațiile cu colegi importanți. Dacă vei fi șomer, te vei confrunta cu obstacole și provocări în 2021, dar dacă le vei înfrunta cu curaj, ai șansa de a câștiga. Vor exista noi oportunități în cariera ta care sunt legate în mare parte de bani. Deci, dacă cauți un loc de muncă în industria financiară, îl vei obține cu siguranță și vei începe rapid să folosești toate beneficiile aferente. Anul acesta, situația familială se poate dovedi a fi destul de nefavorabilă, în principal datorită concentrării tale asupra muncii profesionale, dar și datorită unor probleme de comunicare.
Stresul cauzat de neînțelegeri te va împiedica în mod eficient să te deschizi către o discuție sinceră și asta nu va face decât să prelungească starea de suspendare. Deci, vorbește, vorbește și iar vorbește. Din păcate, în 2021 nu vei primi sprijin de la rudele tale. Vei fi foarte frustrat deoarece cea mai mare parte a muncii pe care tu o vei face este în vederea bunăstării și siguranței familiei. Nu-ți baza relația de familie pe o fundație din bancnote și nu încerca să domini membrii familiei, deoarece poate duce la dezastru. Urmărește cu atenție pe cei dragi, astfel încât să poți afla despre nevoile lor reale. O mai bună înțelegere cu membrii familiei va apărea în a doua jumătate a anului. Atunci vei putea discuta mai sincer planurile tale de viitor și potențialele oportunități care se pot deschide, de exemplu, mutarea într-o casă nouă. Munca intensivă nu va lăsa prea mult timp pentru îngrijirea sănătății tale, dar în 2021 poți realiza destul de multe în acest domeniu. Interesant este că nu trebuie să depui prea mult efort, este suficient să faci gimnastică și să urmezi o dietă sănătoasă. Stilul tău de viață actual consumă multă energie, deci ai nevoie de un corp puternic. Încearcă să dezvolți obiceiuri sănătoase, să-ți faci timp să te odihnești și să rămâi disciplinat cu gimnastica obișnuită. Stresul nu-ți servește, așa că ar trebui să fii atent la sistemul nervos în 2021, mai ales atunci când începi noi proiecte. Introducerea de noi soluții te face întotdeauna nervos. De asemenea, menținerea unei greutăți stabile va fi o mare provocare în acest an și dependențele de tot felul îți vor afecta grav sănătatea. Dacă vor exista probleme cu sistemul excretor, va trebui să consulți un urolog foarte curând posibil. Poate sună cam ciudat, dar în 2021 ar trebui să te concentrezi pe sporturi care sunt benefice și pentru contactele de afaceri. Golful și squashul sunt discipline ideale în acest scop. Orice se poate întâmpla în viața ta acum. Posibilitățile sunt atât de vaste încât este greu să te hotărăști ce să alegi. Desigur, trebuie să faci o alegere. Dacă alegi cu înțelepciune, vei obține mari satisfacții. Gândește-te și lucrează pentru propria ta dezvoltare personală, precum și pentru cea spirituală. Ar trebui să fie o prioritate pentru tine în 2021. Cea mai mare oportunitate a ta în 2021 este momentul perfect pentru chestiuni financiare. Concentrează-te pe dezvoltarea unui plan bun de a face bani. Cel mai important mesaj pentru tine pentru 2021. Oricine poate iubi necondiționat își creează un loc în suflet pentru fericirea eternă.